Bine v-am găsit la știrile de la ora 5. Astăzi o să vă fac legătura cu Mario. Hei da, vremea de azi o să fie plouoasă, după cum se vede. Da, plouoasă. Mario Gamer, ai legătura. Ok, mulțumesc. Da, după cum ați auzit, azi o să ploaie. Aoleo, cea mai nașpa fază. Paul, îți fac legătura. Da, deci după cum se vede, afară plouă și v-am mai zis asta înainte, dar eu sunt foarte trist că plouă și bla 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 bla. Mario Gamer, îți fac legătura. Hello! Adică, bun. Azi o să vorbim despre IT. Mario, îți fac legătura. Da, deci după cum ați auzit, azi vorbim despre IT. Când vă gândiți că această cană poate conține ceva, când apeși pe capac, să se deschidă un calculator, doamnelor și domnilor. Un calculator, voi știți ce e ăla? Calculator, da, calculator. Și Mario îți fac legătura. Ok. Da, ok, am înțeles. Bun, așa. Păi da, mine lucrează aici în bloc și fac gălăgie. Bun, eu am fost Mario Gamer și papa.